Se vede? Acesta este buretele natural, se numește lufa și crește în orice grădină dacă îi oferim condițiile de care are nevoie. Haideți să vedem cum putem face să avem acest minunat burete natural la noi acasă. Gratis! Lufa, sau buretele natural vegetal, este o plantă agățătoare, anuală, din familia cucurbitaceelor, deci e rudă cu castravetele. Lufa se cultivă din răsad, pe care îl putem produce în casă. Semințele germinează la 20-30 de grade Celsius, în 7-20 de zile. Dacă le facem umectare, așa cum v-am arătat în ultimul video, vom reuși să grăbim germinarea. Răsadul de lufă are nevoie de 30-40 de zile ca să se maturizeze. Luând în calcul și germinarea, semănăm cu 50-60 de zile înainte de a-l planta la locul definitiv. Răsadul se face direct într-un pahar mai mare, pentru că, la fel ca și castravetele, nu suportă transplantarea. Îl putem planta afară sau în solar în momentul în care noaptea temperaturile nu mai scad sub 10 grade. Perioada până la maturitate este destul de lungă, cam de 100-120 de zile, și acesta este motivul pentru care nu semănăm direct în sol. Facem răsad, ca să creștem șansele să vedem și fructele coapte până vine frigul. În solarii poate fi plantat încă din aprilie, iar afară în jur de 20 mai. Îl punem în pământ cu balot, fără să deranjăm rădăcinile. Putem pune 2 plante apropiate sau, dacă facem o cultură mai mare, plantăm la 30-40 de centimetri între plante pe un rând și la 1,5 m, 2 între rânduri. În primul an am primit semințele destul de târziu și până am reușit să plantez răsadurile afară se făcuse deja 20 iunie și răsadurile mele nu erau chiar suficient de bine crescute. Fiind o plantă agățătoare, i-am improvizat și un suport pe care să se cațere. Cu toate că răsadurile erau mici, evoluția lor a fost destul de rapidă și imediat după înflorire am observat un mic fruct care părea la început doar coada unei flori foarte frumoase. Lucrurile nu au rămas așa pentru foarte mult timp și fructele au început să se dezvolte de la o zi la alta văzând cu ochii. Am fost surprinsă și mi-a făcut plăcere să filmez acești frați ai castraveților din toate pozițiile. Buretele vegetal preferă temperaturi ridicate între 23 și 27 de grade Celsius, dar poate rezista și între 10 și 38 de grade în cazuri extreme. Nu este foarte pretențios, e destul de rezistent la boli, dar nu îi place soarele arzător. Suportă bine și semiumbra, iar când este foarte cald poate suferi de îmbătrânire prematură. Și de aceea e bine ca pe perioada verii să îl ocrotim cu plasă de umbrire, mai ales dacă este în solar. Fiind membru al familiei cucurbitaceelor, apa trebuie să fie în cantitate suficientă și la intervale de timp regulate, astfel încât pământul la suprafață să fie doar puțin uscat între 2 udări. Un sistem de picurare ar fi ideal pentru a menține solul reavăn. Elementele nutritive din sol, de asemenea, sunt importante. Eu am îmbogățit cu compost zona în care am plantat lufa și am fertilizat cu macerat de găinaț. Planta este agățătoare, se prinde cu cârcei de alte obiecte și are tendința să crească până la 8-10 metri. Pentru a obține fructe mari și frumoase, putem să-i tăiem vârful la un moment dat și să lăsăm pe plantă 5-6 fructe de lufa. Pentru a păstra umiditatea și nutrienții din sol, putem să mulcim la rădăcină. Se spune că fructele tinere, florile, frunzele tinere și mugurii pot fi consumate în salate. Nu am încercat, dar am o temă pentru anul viitor. În noiembrie 2020 am recoltat primii mei bureți de lufa, sub formă cam verde, cam necoaptă, dar am fost foarte fericită. Se vede, nu?
Anul trecut, în schimb, am pus 3 răsaduri de lufa, de data aceasta în solar, între rândul de ardei și rândul de roșii cerii prunișoare. Nici nu am observat când s-au dezvoltat, nu le-am purtat o grijă specială. Plantele au urcat până la țevile orizontale din apropierea tavanului solarului și acolo au început să înflorească și să se dezvolte fără să deranjeze plantele de la sol. Au ajuns de la un capăt la celălalt al solarului. La un moment dat m-am trezit cu niște musafiri printre roșii de nu-mi venea să cred ochilor. Și iată rezultatul de la final. După cum se vede, avem aceste fructe în diverse stadii de dezvoltare. Acest burete maro este copt. El e foarte ușor și semințele chiar sună zornăie la interior. E extrem de ușor. Acesta gălbui e aproape copt. Tot așa sună puțin agol, dar ar mai trebui un pic ca să fie copt. Iar acesta e tare beton, deci mai are un pic până să se coacă. Mai avem aici unul foarte bine copt. Ăsta e chiar un puiuț, e de la vârf. Aici e moale, dar nici nu are structură la interior. Nu-l putem folosi. În schimb, avem suficienți aici. Chiar dacă sunt verzi, vom putea să obținem din ei niște bureți minunați. De ce e bine să cultivăm lufa? Pentru că, fără să fie o plantă foarte pretențioasă, ne oferă un fruct foarte util în orice casă. În primul rând, cu ajutorul buretelui vegetal sub formă uscată, putem face înainte de duș un periaj uscat care stimulează sistemul limfatic, realizând o detoxifiere blândă, exfoliază pielea moartă de pe tot corpul, îmbunătățește circulația sanguină, ajută la reducerea celulitei și nu în ultimul rând la relaxarea întregului corp. Apoi putem intra la duș și să-l folosim în locul clasicului burete de plastic, care întotdeauna sfârșește prin a polua planeta. Cercetătorul Costel Vânătoru de la SCDL Buzău spune că buretele ar conține niște saponine naturale și te poți spăla cu el pur și simplu. Sau poți folosi clasicul gel de duș sau un săpun și spuma pe care o face este foarte plăcută. De asemenea, cu buretele lufa putem spăla și vasele și diferite alte suprafețe din locuință, iar cu ajutorul imaginației se pot găsi multe alte utilizări. Cred că v-am oferit suficiente motive să faceți rost de semințe și să porniți răsadurile, ca să nu mai pierdeți încă un an până să aveți în grădină frumoasele plante de lufa și fructele lor. Găsiți aici un playlist cu plante mai puțin obișnuite prin grădinile noastre, dar pe care noi le cultivăm în grădina BioLegumix și cred că merită. Și dacă v-a plăcut ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să apăsați clopoțelul. Și bineînțeles, să oferiți și celor dragi informațiile primite aici cu un simplu share. Închei cu tradiționala sănătate, că e mai bună decât toate.